Bun, bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vom face prima mea serie de Minecraft. Da. Survival. Am început bine. Fuck. Nu știu să sparg un bloc. Vom face seria. Da, nu uitați să vă abonați, să dați like dacă vă place. Nu l-am dat ca să nu prea tare un pic. Hai că am făcut și noi o țără lemn. Să spargem și copacul ăsta. Astăzi vreau să facem o căsuță, să ne facem o fermă, dacă apucăm. Și cea mai bună chestie să... Aole, deci nu cred că am skin-ul ăla. Sinați, nu mi-ai schimbat telefonul? Da. Deci dacă mă întrebați de ce am skin-ul ăla, să nu mi-a cerut telefonul să se joace, să-și facă o casă. Să Minecraft. Îl are și ea, dar ei n-avea baterie. Eu zic bine, mă, bine. Și îmi pune skin de fată. Uite aici un porchi. Porchi! Nu cred că am găsit sat. Deci nu cred că am găsit sat. Nu vine să cred. Cât bulan să găsim sat. Uite și eu, vaci. Stați. Imediat. Da, bravo. Eu joc de pe telefon, dar dacă doriți o să fac un video și de pe consolă. PS4 Pro. Și mi-am făcut sabie. Dacă cu toporul poți bate animale, de ce cu sabia nu poți sparge lemnul? Unde am văzut eu sătul cu... Uite-l. E numai bine. Uite, nu știu să ne facem. Nu mă așteptam. O să trăim în sat un timp. Deci dacă vă văd că vă place, o să mai facem foarte multe lucruri. Mergem să vedem ce sunt toate casele. Bună ziua, domnule Sotean. Ce faceți aici? Vă spălați pe mâini? Opa, acesta. Da, domnule Sotean, nu vreau să din ce... Da. Nici eu. La revedere, domnule Sotean. Puteți închide ușa. Asta. Am nevoie. Domnule Sotean, ce faceți aici? Ce poțiune? Vă lau. Băgați-vă. Hai, cred că mi-am spart urechile. E un sătuc cam precăjit. Adică am ce da. Hai, mai eu am.
vedem și unde o să locuim. Dar aparent sunt prea mici casele. Domnule golem, ce faceți? Aș da în golem, dar n-am skip inventory. Joc pe normal. O să-mi iau ultima casă. De ce ultima? Pentru că... Nu. Știu că e mică, dar n-am ce să fac asta. Am închiriat și eu casa asta. N-am nevoie decât de torți. Patule. Și o să dispari. Întâi eu o să iau... O să pun crafting table aici. Bun. Facem o țără și unde stăm. Nu. Facem niște sticuri. Să facem un pickaxe. Doamne feri. Am o țără lag. Punem noi altă pudea. Nu știu să fac un pickaxe sau un topor sau ceva de piatră. Lene să minez. Asta e. Bun. Nu știu ce voi face. Deci nu știu de ce toată lumea face un pickaxe de lemn ca să apoi să-și facă unul de piatră. Bun. Da. Și după aia ripa la de lemn. Dar ai făcut? Nu. Ca să duc de piatră. Acum. Și avea treaba să o extind, dar nu știu, asta cred că pe episodul viitor. De abla, nu? Ce mai facem? Bun. Hai să mergem să căutăm. Hai să facem și noi aici un chest. Sau... Știți că am văzut chestul ăla gen... Acela din prima casă? Aoleu, ce... Bun. Încerc și eu să ies pe ușă. Merge. Bun. Asta vă stric foarte mai încolo. Ai devia. Ok. Imediat să dau un rage quick. Bun. Am dat și un mic rage quick. Nu mare, mic.